Bună dimineața, ați revenit la la seria de podcasturi Drumul spre 50. Suntem la aceeași cafea de dimineață, alături Bună de dimineața. Kinga Sebeștean. Bună dimineața, Kinga. Bună dimineața. Cum ești astăzi? Energică? Da. Energică, foarte bine. După o cafea și o atmosferă așa de faină la tine, cum să Afară nu e fii? soare, afară e Cum frumos. să nu fii? Chiar dacă e rece. Mulțumesc pentru invitație și felicitări pentru studioul tău frumos. Și ție Aici, în felicitări Oradea. pentru ceea ce faci până acum. Da, în Oradea. Am vorbit destul de multe până acum în seria de podcasturi Drumul spre 50 legat de business-ul tău, legat de viața ta. Dar aș vrea să punem un pic punctul pe I, pe pilonul principal al ceea ce se învârte în jurul tău, ghetele. N-am vorbit aproape nimic despre ghete, despre Ce frumos. ce fac ele de fapt, pentru că totul se face prin ghete. Sportul, Totul se învârte, da, la tine, în jurul practic, ghetelor. totul se învârte în jurul ghetelor. Știu că le ai tot timpul la tine în mașină. Oriunde mergi, ghetele sunt acolo. Fără Și ghete paddle-ul. nici nu mă duc. Și da. Așa, sunt două lucruri pe care tu le ai tot timpul cu tine. Poate o să inventez cu ghetele să zar pe paddle, așa de mult îmi plac. Relaxările, hobby-urile mele. Interesantă varianta. Hai să vorbim un pic despre ghete astăzi în acest podcast. Cum arată ele de fapt, ghetele astea? Știu că ai adus cu tine. Am adus cu mine pentru că Hai să le arătăm și celor care sunt curioși. Așa. gheata mea frumoasă. Da. Gheata ta frumoasă. Zi-mi un pic, descrie-mi un pic ghetele. Văd că au o parte de, nu știu, arcuri sau ce sunt acolo jos. Tu niciodată n-ai văzut o gheată? Eu am văzut o gheată, dar sincer... Ai văzut când ai lucrat la filmulețele mele. Da, din punctul meu de vedere, seamănă cu clăparii de la schi. Așa, clăpare Așa. sau Doar că au role pe arcuri. role nu m-am dat. Nu, dar așa se mai numesc. Role ele. pe arcuri, Da. am înțeles. Dar nu, ele sunt, aici și scrie, vezi, rebound shoe. Ghetele rebound. Ce fac pe ele? Sar, alerg, fac exerciții frumoase în care tu vezi că sar, dar de fapt îmi lucrează toată musculatura. Și partea de jos, de aici, Așa. ca să înțeleagă toată lumea și mai mult tu, îmi place să vorbesc cu cei care n-au văzut niciodată gheată, pentru că pot să explic ce înseamnă și cum arată o gheată și cum ce rol funcționează are. ea. Cel mai important e partea de jos, care noi le numim IPS System, adică Impact Protection System, începând de la support plate, care protejează spatele, la shell-uri și arcuri. Astea se numesc shell-uri, da? Shell-uri, da, tălpi, se pot schimba la un moment dat. Exact, se poate schimba după greutate. Tu câte kilograme ai? 90. 90. Aproximativ. Deci tu n-ai putea să sari cu gheata mea, pentru că De ce? eu am 55 de kilograme, am talpă light și cu arc tăiat. Și materialul din care sunt făcute e... El Ca a un fost plastic inventat, sau cum e? da, el a fost inventat pentru reabilitare de un doctor canadian, Gregory Leckham din Canada. Așa. Și Deci practic ele au fost gândite ca și dispozitiv medical. exact. Inițial. Deci medicul a inventat pentru pacienții lui care au suferit operații sau au avut accidente după care n-au putut să facă sport, și el a găsit, a inventat gheata în care chiar dacă te plimbi, te protejează de șocuri. Adică Impact Protection System. Am înțeles. Partea asta de aici. Ce e? Da, se numesc T-spring, adică arc. Și ce rol are? El este un accesoriu foarte, foarte important și este singurul accesoriu pe care trebuie să schimbi. Dacă ai o gheată, cum ai clăpari, patine, Așa. Adidas, trebuie să ai acasă și o gheată. Și chiar dacă schimbi din timp arcul, poate să țină mai mult de 10 ani. Deci cel mai important accesoriu este arcul, care este adaptat la kilogramele tale. Am înțeles. Tot așa talpa, shell-urile sunt de mai multe feluri. Light, hard, extra hard. Au legătură cu greutatea sau cu nivelul de exercițiu pe care vrei să faci? Dacă oriunde te duci în lume să sari, să faci exerciții pe ghete, dacă nu te întreabă câte kilograme ai,
să fugi de acolo. Că este foarte important. Alegerea ghetei este foarte important. Asta nu să te întreb, una dintre întrebări era de la ce vârstă există disponibile? Sunt și pentru copii? Sau? Da, de la 3-4 ani până la 90 de ani avem programe pentru toate vârstele și kilogramele. Deci de la 20 de kilograme până la 250-300 de kilograme avem accesorii. Variante și accesorii, exact. Am înțeles. Partea de interior, nu știu, căptușala aceea. Căptușala e ca un ciorap. Se scoate de fapt. Da. Totul, am înțeles. Se poate și spăla, că mă gândesc că transpiri. Se poate spăla la 30 de grade și toată transpirația acumulată într-o oră sau cât faci antrenament se adună în căptușală. Adică când te duci acasă, scoți căptușala, le speli sau le usuci separat, pentru că dacă lași în gheată și lași în geantă, se ruginesc. Avem în clame și la talpă 2 șuruburi care sunt metal și atacă. Și ele ruginesc. Exact. Deci recomand să scoateți căptușala când ați terminat antrenamentul. Se poate șterge, se poate prima dată dacă alergi pe ghete în parc, pe plajă, când intri în casă sau intri la antrenament, trebuie să cureți talpa ca să nu zgârâi parchetul sau oriunde faci antrenament. Talpa este antiderapantă, nu cazi, deci antiderapantă, n-ai cum să cazi, trebuie să alergi corect și să faci exercițiile în așa fel încât să te protejeze de șocuri și să te ajute să ai un rezultat pozitiv. Mi-ai spus că astea sunt ghete rebound. Da. Originale, aș zice. Originale. Asta pentru că sunt și contrafăcute. Adică cine vrea să cumpere, de exemplu, ok, vreau să mă apuc de Kangoo Jumps, ce fac? Cel mai corect lucru pe care trebuie să-l fac prima dată? Să vorbești cu un specialist. Specialist înseamnă să aibă o diplomă acreditată sau intri pur și simplu pe site-ul original Kangoo Jumps, kangoclub.ro sau kangoclub.com. Citești detaliile sau suni un instructor care are diploma pe perete. Noi suntem specialiști, adică te duci la medic că ai o boală, trebuie să-ți recomande un medicament. Așa suntem și noi. Recomandăm o gheată, recomandăm un antrenament pentru nevoile tale. Vii să slăbești, te doare spatele, genunchii, avem programe pentru ce simți oricine. Când iei gheata asta în picioare? Sau ce ar trebui să... de exemplu, dacă astăzi iau gheata în picioare, ce ar trebui să simt? Tu prima dată ar trebui să-ți fie comod. Ok. Când începi să alergi sau să faci pași în el, să te simți bine, să nu simți nici o tensiune nici în genunchi, nici spate, niciunde. Deci trebuie să fie ceva ușor, parcă sari pe o pernă. Asta e rolul tălpii, IPS. Adică să te protejeze și să te ajute să faci exercițiile într-un mod ușor și benefic. Fiecare gheată are 2 kg, deci tu de fapt faci un exercițiu cu 4 kg. Imaginează cât de mult îți lucrează toată musculatura ridicând 4 kg într-o oră. Da. Care ar fi principalele beneficii pe care le aduce gheata? Tu pentru ce ai cumpăra o gheată acum? Nu știu, pentru mișcare, pentru energie. Să slăbești, să ce? Da, să și slăbesc un pic, dar să și mă simt mai, nu știu, să mă simt mai energic, mai vitalizat, mai... Hai să vorbim prima dată de poziția corectă, la care cum pui ghetele, imediat îți corectează postura. Pentru că trebuie să stai cu spatele drept, trebuie să încordezi abdomen, fese și într-o oră, ca să stai în echilibru, trebuie să te concentrezi la fiecare mușchi din corpul tău. Ca să nu cazi. Ca să nu cazi. Este foarte benefic, se văd foarte repede beneficiile, rezultatele. Dacă începi să folosești de 3 ori pe săptămână
Cât timp? Să alergi sau să vezi antrenamentele mele pe canalul aici pe YouTube. Cât ține un antrenament într-o zi? Un antrenament ține o oră. Ok. Acum depinde, dacă ai probleme cu spatele, dacă ai probleme cu genunchii, am programe diferite. Dacă vrei să slăbești, iarăși am un program foarte frumos de slăbit în care în 3 luni poți să slăbești 30 de kilograme. Am și o pagină Fat Burning by Kinga, unde a fost în 2013 lansat primul program de slăbit, în care am avut rezultate foarte frumoase. Au slăbit 30 de kilograme în 3 luni, deci se poate. Citești detalii despre slăbire. Nu este recomandat să slăbești 10 kg. Dacă slăbești ușor și sănătos, te face să te simți de la când pui prima dată în picioare. Deci imaginez numai că le pun în picioare și mă simt ca și când atunci când am fost copil, știi, și să da, din copilărie. Noi, programele sunt făcute ca să te simți în copilărie, pentru că te pun pe ghete ca să sari și să simți euforia copilăriei. Imediat zâmbești, imediat transpiri, pentru că asta este foarte important la antrenamentele noastre, eliminarea toxinelor din corp. Și am aici o sticlă în care am băut un pic din el, dar este foarte important să înțelegi ce înseamnă eliminarea toxinelor, ce înseamnă, ce rol are în viața noastră, în corpul nostru, sistemul limfatic. Eliminăm toxinele din corp prin transpirație, sacral, urinar, care nu prea reușești dacă nu faci un antrenament cardio. Acum, dacă imaginați-vă că sticla asta e corpul vostru. Așa. Și în 40 sau câți ani aveți, ați mâncat și ați depus Coca-Cola sau acum nu vreau să intrăm în detalii, dar dacă nu pui apă în corpul tău și nu faci un antrenament, mișcare, să-ți speli așa corpul, n-ai cum să elimini toxinele. Noi la antrenamente, după 5 minute deja curge apa de pe noi, asta înseamnă că a început eliminarea toxinelor. Deci până la finalul antrenamentelor curge apa de pe mine, asta înseamnă că am făcut un antrenament cardio. Respect fiecare sport, yoga, pilates, ridicări de greutăți, dar este foarte, foarte important să faceți cardio. Plus, dacă ai 4 kg în picioare, ajungi mai repede la destinație. Că foarte mulți vin la antrenamente, foarte mulți, aproape toată lumea vrea să slăbească foarte repede, că vine nunta, că vine vara, că nu știu ce. Și atunci este un mod în care chiar foarte repede se văd schimbările. Există persoane care nu pot să acceseze programele de Kangoo Jumps? Adică dacă sunt contraindicații, asta te întreb. Nu. Gravide numai. Doar gravide. Da, nu. Persoane care au probleme cu, nu știu, cu coloana sau cu articulațiile, cu genunchii. Este recomandat. Okay. Recomandat. Avem programe pentru cei care au probleme cu spatele. Este un mit că dacă sari distrugi coloana, distrugi genunchii, articulațiile. Da. De asta te-am și întrebat. Distrug dacă sar cu ghetele tale. Adică tu trebuie să ai ghetele tale care, nu știu, câte kilograme ai? 90. 90 de kilograme. Eu n-aș putea să sar cu ghetele tale pentru că îmi distrug genunchii. Iar nici eu cu ale tale pentru că le rupi. Exact, pentru că sunt făcute pentru kilogramele mele și le rupi. Prin urmare, orice om care vrea să se apuce serios de Kangoo Jumps, cel mai bine ar fi, ca în primul rând, să vorbească cu un specialist. Exact. Să-i recomande exact ce trebuie. Exact, și trebuie să spună cum te duci la medic. Ce probleme ai? Asta. Ok, atunci cumpără gheata, nu știu care. Sunt ghete, arcul ăla și tot. Ghete, alegem numărul corect, alegem talpa și arcul corect și exercițiile să fie corecte. Foarte, foarte important. Am înțeles. Ar mai fi ceva de adăugat legat de ghete? Site-urile care vând ghete contrafăcute, mai înainte am vorbit de original și fake. Dacă vrem să facem un lucru pozitiv, original, trebuie să alegem
originalul. Nu condamn pe cei care cumpără ghete contrafăcute cu jumate preț, pentru că nu știu ce trebuia să aleagă. Dar din păcate a fost stricat piața din cauza ghetelor contrafăcute. Dacă acum ne uităm pe Google, sunt 11.000 de modele cu prețuri mai mici. Asta nu înseamnă că este o gheată care atât valorează. N-are cum. Pentru că specialiștii noștri care au făcut gheata originală s-au gândit la talpa și la arc medical, s-au gândit, nu ca o joacă. Da. Conține un material care fake-urile n-au de unde. Deci ghetele fake, plastic, e făcut din materialul care ai tu acum, scaunul sau orice. Deci se rupe foarte repede. Și poți să facă mai mult rău, înseamnă. Da. Decât bine. Da, deci dacă nu faci corect exercițiile și nu ai gheata corespunzătoare, da, poți să ai probleme grave. Dar eu vreau să protejez comunitatea mea care folosește gheata originală, pentru că este un lucru medical. Cât sunt garantate ghetele astea? Dacă ai grijă de ele, bineînțeles. Dacă ai grijă de ele și ai schimbat arcul din timp, atunci poți o gheată mai mult de 10 ani să ai. Acum ai clăpar și imaginează clăparii folosești o dată pe an sau de 2 ori pe an, 10 zile, dar ghetele le folosești în fiecare zi sau în fiecare săptămână când ai nevoie. Deci investiția într-o gheată originală trebuie să faci pentru sănătatea ta. Nu ai cum să folosești ceva care îți distruge sănătatea. Deci vreau să înțeleagă toată lumea că nu e o joacă și să nu asimileze numele ghetelor contrafăcute de pe site-uri nu știu care, unde din păcate folosesc numele meu, pozele luate de pe site-ul meu sau descrierea programelor mele folosesc la ghetele contrafăcute. Știu pentru că la noi în birou echipa mea care se ocupă cu comenzi și avem telefoane în fiecare zi, comandă accesorii, tălpi, arcuri. Ok, și întrebăm, și ce model de gheată aveți? Păi am cumpărat de pe nu știu unde și arată nu știu cum și ce culoare. Nu sunt ghetele noastre și din păcate nu putem să vindem accesorii originale la ghete contrafăcute. Ghetele contrafăcute sunt ca până la urmă ești mai scump, o jucărie. Așa, știi că îți cumperi o gheată contrafăcută, nu mai poți să schimbi accesoriile și nu trebuie să iei alta și alta și nu numai. Mai sunt ghete care e model rebound original, așa, dar este folosit, tocit, stricat, adică trebuia să schimbe arcul, n-a schimbat din timp, s-a prelungit talpa, s-a stricat-o și vinde cu un preț, jumătate de preț, pe care tu crezi că, uite, am găsit o gheată, dar ai cumpărat o gheată folosită de pe internet sau de la cineva, e ca o mașină veche. Este pusă, nu știu cu ce. Mai ales dacă nu ești specialist. După aia începi să conduci și ți se strică motorul, roțile, așa sunt și ghetele. Deci nu luați. Și prin urmare, prețul contează foarte mult la ghete. Dacă cumpărați ghete de pe internet, cereți factura, atât. E ca la Mercedes. Ok, când ai schimbat uleiul? Ok, atunci știu că motorul mai poate sau nu. E așa și cu ghetele. Luați ghete de pe internet cu factură. Să vedem ce garanție are. A fost schimbat arcul, a fost schimbat talpa. Dacă nu, atunci mai bine nu cumpărați, pentru că costă mai mult partea de jos, sistemul IPS. Costă mai mult ca să reînnoiești. E ca și cum, iarăși, mașina. Să cumperi motor nou, să cumperi roți. E mai bine să cumperi o mașină nouă. Dacă ai cumpărat și ai luat țeapă, să zic așa, pentru că este foarte, foarte important partea de jos, care... Până la urmă este partea care te și protejează. Așa și spune și numele. Medical. Medical. Deci dacă eu am grijă de sănătatea mea... ca să faci lucru corect. Site-ul, repet, este kangoclubs.com.
Acolo sunt fiecare țară unde lucrez. Puteți să vedeți detaliile despre descriere, despre antrenamente, despre instructori autorizați de peste tot. De peste tot. Tot așa, dacă călătoriți în altă țară sau ne ascultați din alte țări, tot așa verificați diploma persoanelor. E ca și cum un medic lucrează fără diplomă cu niște aparatură chinezească și după aia te îmbolnăvești. E exact același lucru la ghetele noastre. Trebuie să fie original și să fie de care să ținem cont dacă vrem să ne fie bine. Exact. Bine. Ne oprim aici, dacă nu mai este nimic de adăugat. Sper că te-am convins și te apuci de antrenamente. Sper. Adevărul este că îmi face cu ochiul și chiar vreau să le încerc într-o zi, dar până atunci mai am un pic de lucru. Și încă un lucru, bărbați și femei. Avem programe pentru bărbați și pentru femei. Deci dacă nu vrei să vii la antrenamentele de grup unde avem programe de dans, de tonifiere pe muzică foarte faină, alegeți alergarea. Alergi sănătos în aer liber. Fiecare țară diferă. În România avem mai mult în săli, în Scandinavia lumea aleargă în parc. Afară. Deci și bărbații, și femei, și copii avem programe foarte frumoase și dacă folosești corect, cu ghete, corespunzătoare, atunci te ține și n-ar trebui fit să ai probleme. Și sănătoasă. Am înțeles. Mulțumesc mult de tot. Și eu vă mulțumesc și aveți grijă de sănătatea voastră. De astăzi. Revenim și mâine cu alt subiect în drumul spre 50, alături de Kinga Sebastian. Până atunci vă dorim o zi plăcută. La revedere! Mulțumesc, la revedere!